Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Zlatirkoglu nu și-a putut reține lacrimile când s-a trezit din nou în fața lui Halil Ibrahim, într-un moment care părea direct dintr-un film dramatic. Emoția a copleșit-o complet, ochii s-au umplut de lacrimi și inima îi bătea cu putere. Cei care au asistat la scenă nu au putut să nu fie mișcați de intensitatea sentimentelor sale. A fost un moment de adevăr absolut, în care cuvintele erau inutile și doar expresia de pe chipul lui spunea povestea ceea ce simțea. Nimeni nu putea să-și îndepărteze privirea de la ea, care încerca să se țină fără succes. Prevenirea lui Halil Ibrahim fusese neașteptată și surprinzătoare, de parcă soarta s-ar fi hotărât să facă o schimbare bruscă în tot ceea ce fusese scris. Părea o renaștere, o întoarcere la viața pe care nimeni nu-și o imaginase posibilă. Însăși prezența lui a provocat un vârtej de emoții în toată lumea din jurul lui, dar mai ales în Zlatirkoglu. Reacția lui a spus totul, fără a fi nevoie să spună un singur cuvânt. A fost un moment care avea să rămână gravat în amintirile celor care au fost martori, o clipă în care trecutul și prezentul se ciocneau cu o forță de neoprit. Amintirile păreau să învăluie brusc, aducând cu ei toate acele experiențe pe care le împărtășiseră în trecut. Privirile furtive, zâmbetele cunoscătoare și emoțiile care fuseseră suspendate în timp prindeau din nou viață. Pentru Zla a fost imposibil să rețină ceea ce simțea, pentru că intensitatea momentului era prea mare. Mintea lui a încercat să asimileze ceea ce inima lui înțelesese deja. Halil Ibrahim era acolo, din nou, de parcă nu ar fi plecat niciodată. Tot ceea ce crezuse vreodată pierdut era acum în fața ei. Legătura dintre ei era de netăgăduit, o legătură invizibilă pe care nici timpul, nici distanța nu reușiseră să o rupă. Halil Ibrahim o privea cu o privire adâncă, aproape de parcă ar fi încercat să descifreze ce-i trecea prin minte. Dar nu era nevoie să întreb, pentru că răspunsul era în lacrimile ei, în respirația tremurătoare și în emoția care se reflecta pe chipul ei. Tot ce simțea era expus în fața lui, fără filtre sau măști. Și în acel moment, lumea părea să se oprească doar pentru ei doi. Atmosfera a fost umplută de o liniște densă, una dintre acelea care nu deranjează, ci mai degrabă spune mai mult de 1000 de cuvinte. Zlatirkoglu, mișcată, a încercat să vorbească, dar emoțiile ei au trădat-o. Halil Ibrahim a făcut un pas înainte, de parcă ar fi vrut să scurteze distanța pe care timpul o impusese între ei. Prezența lui era copleșitoare, privirea lui intensă. Nu era nimic altceva în acel moment, doar ei doi și ecoul la tot ceea ce trăiseră. Oamenii din jur păreau să dispară, de parcă universul ar fi fost redus la acel moment. Pe măsură ce secundele treceau, Zlatirkoglu și-a simțit inima bătând. Nu știa dacă să râdă, să plângă sau doar să stea acolo, pierdută în intensitatea momentului. Halil Ibrahim, în schimb, a stat ferm, dar cu ochii strălucitori, de parcă ar fi luptat și cu o avalanșă de sentimente. Era ceva în expresia lui care dezvăluia că nici el nu uitase. Că, în ciuda tuturor, era tot acolo, cu aceeași forță ca întotdeauna. Și asta a schimbat totul. Atunci un suspine timid a scăpat de pe buzele lui Zlatirkoglu, o șoaptă înăbușită care a dezvăluit ce era înăuntrul ei. Halil Ibrahim o privi cu un amestec de tandrețe și uimire, de parcă nu-i venea să creadă ce vedea. Reacția aceea, atât de sinceră, atât de pură, i-a străpuns sufletul. Pentru o clipă, a vrut să se întindă, să scurteze distanța, să șteargă separarea pe care timpul o crease. Dar ceva din mediul înconjurător îi spunea că ar trebui să aștepte, ca acest moment să se desfășoare fără grabă, în ritmul bătăilor accelerate al inimii celor doi. Zlatirkoglu a privit în jos pentru o clipă, încercând să se liniștească.
Emoțiile o învăluiau prea intens și singurul lucru pe care îl putea face era să se lase purtată de ceea ce simțea. Și-a ridicat din nou privirea și, în acel moment, a găsit ochii lui Halil Ibrahim așteptând-o cu răbdare. Era ca și cum, în ciuda timpului și a circumstanțelor, totul revenea la aliniament. Ca și cum povestea lui nu s-ar fi încheiat niciodată cu adevărat, ci ar fi fost doar întreruptă, așteptând momentul potrivit pentru a continua. Atmosfera a devenit mai caldă, mai intimă. Nu mai existau bariere, nici îndoieli, nici tăceri incomode. Doar două suflete care s-au recunoscut, care au înțeles că acea reuniune a însemnat mult mai mult decât și-ar putea imagina oricine. Slatircoglu a simțit un nod în gât, dar și un ciudat sentiment de ușurare. Halil Ibrahim, cu un zâmbet ușor, părea că vrea să-i spună ceva, dar a preferat să lase momentul să vorbească de la sine. Nu era nicio grabă. Nu era nevoie de explicații. Doar greutatea a ceea ce privirile lor mărturiseau în tăcere. Pe măsură ce minutele treceau, intensitatea momentului nu s-a diminuat, ci s-a transformat în ceva mai profund. Într-un fel de certitudine tăcută că, indiferent de ce s-ar fi întâmplat, ceva îi mai unește. Halil Ibrahim trase adânc aer în piept, ca și cum și-ar fi adunat puteri înainte de a face pasul următor. Slatircoglu, încă cu lacrimi în ochi, a făcut la fel. Era un nou început, o nouă oportunitate pe care viața le punea în față. Și de data aceasta, niciunul dintre ei nu părea dispus să o lase să scape. Murmurul celor care priveau de la distanță a început să se risipească, dar impactul reuniunii se simțea încă în aer. Nimeni nu putea nega ceea ce tocmai se întâmplase, nimeni nu putea ignora intensitatea acelui moment. Slatircoglu și Halil Ibrahim, fără să fie nevoie de cuvinte, spuseseră o poveste cu privirea, cu gesturile, cu emoția la suprafață. A fost o întâlnire care avea să fie înregistrată pentru totdeauna, nu numai în amintirile lor, ci și în cele ale tuturor celor care au avut privilegiul de a fi martori. Când în sfârșit s-au îndepărtat puțin, aerul părea mai ușor, dar magia momentului era încă prezentă. Halil Ibrahim revenise la viață într-un mod neașteptat, dar cu o forță copleșitoare. Slatircoglu, la rândul ei, încă încerca să proceseze totul, încă simțind că inima îi bătea prea repede. Dar în adâncul sufletului, știa că nimic nu va mai fi la fel. Pentru că unele întâlniri schimbă istoria, iar aceasta, fără îndoială, a fost una dintre ele. Pascali.